Salut! Nu am mai făcut de mult o rețetă video, așa că v-am pregătit astăzi niște clătite mai speciale. Ca să-mi iasă perfect, am ales una dintre noile tigăi de clătite de la Tefal. O tigaie foarte rezistentă, cu baza din Titanium Pro și cu senzor termospot care indică temperatura optimă de gătire. Un alt avantaj al acestei tigăi este că poate fi folosită pe orice sursă de căldură. Gaz, inducție, grătar, de ce nu? Haideți să facem clătite cu ea. Orice rețetă de clătite va ieși perfect cu noile tigăi de la Tefal. Poftă bună!